Așa. Acum. Un alt element de feedback pentru tema de ieri, Sebi Kaminski. Iată, asta este realitatea lui Sebi Kaminski. Imediat. Oprit. Da, știu că l-am oprit, am și zis că imediat. Așa. Asta este realitatea lui Sebi Kaminski. Da, își imaginează că va ajunge în New York cu Lecturiada 2020. Realitățile Danei Carcea se referă la propriul băiețel, așteptări și realitate. Fetița ei, Ioana Carcea, ceea ce se așteaptă de la copii în școala online, că scriu și se concentrează, și realitatea pe care am văzut-o și noi de multe ori, că de fapt se joacă. Deși par concentrați, cine nu știe să citească semnele crede că copiii se uită la ecran, dar în realitate ei se joacă pe calculator. Sub formă de poezie, Cristina Ciprian, Așteptările. A fost odată ca în povești, a fost în pandemie, platformă în care te școlești să mergi la academie. Realitatea, dar nu mai merg ca în trecut curentul și semnalul, iar ei așteaptă în absolut să se oprească valul. Camelia Circa-Chirilă. Aici nu sunt eu foarte sigură dacă am înțeles. Poate Cami să spună două vorbe pe marginea ilustrației, să ne ajute un pic. Nu pune să traducă. Bine, e minunat, okay. Așa. Am înțeles, scuzați. Așa, Dumitra Cocieru, elevă de clasa 6 și în același timp și prezentator la Radio Moldova. Rami Mihai Cristescu din Hunedoara, de 16 ani. Maria Dăescu, și relația ei cu cărțile. Are un Instagram de cărți, se numește booksmania.ro și are vreo 500 de urmăritori, de fapt, Maria. Teacher și eu. Și cu Ariana, teacher. Și cu Ariana, scuzați, da, mă scuzi, am înjumătățit meritele, iertare, vă rog, cu Ariana Vlad, cu prietena ei împreună. Smile to the World, Damian Bianca, de 16 ani. Iată și, numai o clipă, Patricia Fenici. Cred că a încurcat puțin temele, că ne-a trimis banda desenată de la alt atelier. Realitățile Sandei Keckeș. Gianina Hogea, e Sviat Vit din Praga, în Hrad, catedrala din Hrad. Denisa Andreea, realitatea mea este și fără filtru și cu filtru. Este peste tot unde îmi pot lăsa amprenta, făcând ceva ce îmi place. Georgeta Grivei. Realitățile Getei sunt florile din grădina ei. Le-a trimis. Așa, peste Matei sărim că l-am văzut, era singurul cu filmuleț. Pisica mea este ancora care mă ține în realitate. Când mă uit la el îmi vin idei, decid mai ușor, mă face să fiu și mai responsabilă pentru că eu strâng după el, eu îi dau de mâncare și îl perii. Când este lângă mine, mă calmează și mă liniștește. Ăsta este pisoiul Dianei. Larisa Gâdei. Teacher, menționez că pisoiul Dianei nu e așa liniștit. Deci din câte știm. Ai trădat-o, deci mi-ai șoptit că imaginea e idealizată. Expectations and reality. Câteodată, ba nu, de cele mai multe ori, ar fi bine să nu mint aproape mereu așa, da, realitatea e dezamăgitoare. Iar ca să mă fac mai înțeleasă, o să dau un exemplu. Filtrele de Snapchat, Facebook, Instagram și restul aplicațiilor de genul. Ne place să le folosim deoarece ne ascund imperfecțiunile, cum ar fi coșul care ți-a ieșit azi dimineață pe frunte sau îți micșorează nasul, îți mărezi buzele și genele. Pe scurt, te aduc cât mai aproape de perfecțiune. Există și programe sau aplicații cu ajutorul cărora îți poți mări sau micșora proporțiile corpului, dar nu ne putem edita corpul în realitate, iar acest fapt a dus în unele cazuri la depresie. În fine, nu vreau să mă afund mai mult în subiect, pentru că de fapt voiam să vorbesc despre cu totul și cu totul altceva. Vreau să vorbesc sau cel puțin să scriu despre școlile din România. Acum noi, elevii, ne așteptăm
așteptăm ca după pandemie să se respecte regulile, ca toți copiii să folosească dezinfectant, să se spele pe mâini, să poarte măști și să păstreze distanțarea socială, dar nu va fi așa. Și spun asta pentru că în 14 ani de viață și 10 de școală, includem și grădinița, nu am văzut măcar o dată să se respecte regulile, cel puțin nu în totalitate, ca să nu exagerăm. Situația la școală va fi ceva de gen. Elevii o să meargă în grupe de câte 5-6 la magazin, unde se vor mai întâlni cu încă vreo 4 din gașcă și se vor îngrămădi, își vor da coate, se vor îmbrățișa, după care se mai întâlnesc cu mătușa Zamfira și mătușa Leana și probabil și cu Moș Ion, desigur că oameni în vârstă vulnerabili și care nu se protejează și desigur că vom sta unul lângă altul. Parcă lipiți cu superglue. Și stăm de vorbă cu ei, le spunem a cui suntem și le enumerăm tot neamul, iar după ce copiii merg la toaletă, se adună în grupuri de câte 20 și mușcă unul din mâncarea altuia, își bagă mâinile nespălate, prin pungile cu snacks-uri ale tuturor și vorbesc despre ce a făcut X cu Y. Cum îmi explic asta? Suntem în secolul 21, chipurile, suntem moderni și mult prea lași ca să încercăm să schimbăm ceva, așa că acceptăm acest stil de viață și ne plângem de alții. Este Ana. Delia, oare ai fi de acord dacă am lăsat feedback-ul pentru ultima sesiune și să vedem dacă Mihaela a reușit să se reconecteze? Mai a reușit să se reconecteze. Și eventual le trimitem temele sau accesul pe platformă în pauza cea mai lungă ca să le propunem copiilor surpriza pe care chiar cei doi plus încă o surpriză i-au pregătit-o. Bun, dar oricum cred că domnul Duțăș a cam făcut o idee de ceea ce este și va putea, că a văzut cam peste jumătate din materialele postate, va putea să-și facă o idee și atunci eu opresc partajarea de ecran. Îmi cer mii de scuze, aici a căzut. Și mai cade. Mai mult ca sigur i-a căzut internetul. Da. Și la Paul Boca, din ce mi-a zis doamna Mureșan și că a vorbit cu dumnealui, e posibil că el să nu se poate conecteze pentru că în blocul în care stă se lucrează și nu este curent deloc, nu doar internet. Mihaela s-a dus undeva în vecin, mai jos de mine, și mă tot gândesc că mie nu mi-a căzut internetul. Nu, dar i-a căzut ei și este suficient ca să nu o mai vedem și să fie blocată. Și atunci, dacă soarta a așezat așa lucrurile încât ne-a făcut rost de o fereastră de 5 minute să vedem toate temele copiilor, haideți să le urmărim încă un minuțel, două, până va reintra online. Cred că pe a lui Norbi am văzut-o, imaginația și realitatea în ce privește sala de teatru, a Alexandrei Nicula, a Grișele din grădină, a Mihaelei Mușat. Este un text multimodal în adevăratul sens al cuvântului. Realitatea mea la 18 ani poate fi definită ca o zi înșelătoare de primăvară, când razele soarelui te trezesc. La prânz se adună norii, după amiază plouă torențial, iar spre apus apare cel mai frumos curcubeu. E plină de griji pe care nu ar trebui să le am încă, întrebări, frustrări, gânduri, sentimente, confuzie și teamă. Este plină de iubire, fluturi în stomac și flori, mândrie și optimism, vise și speranțe, încredere și dezamăgiri, pierderi și câștiguri, prieteni vechi și noi. Cunosc lumea așa cum spunea mama că este, iar asta mă doare. Mereu credea că ea vedea doar norii, deși eu nu pot lua ochii de la curcubeu. Nu am să citesc tot textul, Mihaela, îmi pare rău, pentru că nu vreau nici să țin foarte tare în loc. Ideea s-a prins. Aceasta este realitatea Vanesei Șandru, a lui Matei Simion, a Marianei Stoica. Se referă la școala, la cum vom începe școala online, cum a fost anul trecut și cum se așteaptă că o începe anul acesta. A lui Nicol Șchipu. Vedem că cred că e filtrată. Realitate filtrată, am senzația. Așa. Patricia, care are 12 ani, Patricia Tămaș, despre autostrăzile din România. Rari Drăxineanu, care are 11 ani. Rareș,
Cristina Timu, învățarea online, ceea ce își doresc și ceea ce există în realitate. Andrada Trempe, cum crede mama că îmi stă cu năframă și cum îmi stă de fapt. Ioana Trempe, cum crede că i-ar plăcea să arate biblioteca și cum arată în realitate. Cosmin Țugui, sunt pasionat de istorie, în special cea veche antică. Am vizitat până acum multe situri, în special dintre cele deschise publicului, altfel nu aș avea acces și cred că experiența acumulată prin lectură, observarea artefactelor m-a ajutat să-mi pot crea o altă realitate în momentul când ajung în fața siturilor. Astfel, chiar dacă multe din aceste obiective se află în prezent în paragină din cauza administrării deficitare ale acestora de către autoritățile statului, eu încerc să-mi imaginez la fața locului o realitate care poate se dovedi să fi pe deplin așa, doar în vremurile de înflorire ale așezării respective, cu oamenii care se întâlneau, își îndeplineau meseriile, îndatoririle sau pur și simplu socializau în centrul așezării, având poate pe fundal și un spectacol de felul celor care defineau cel mai bine tradițiile, respectiv obiceiurile vremii. Cosmin are 17 ani. Așa. Ariana Vlad are 11 ani. Și cu asta cred că am ajuns la sfârșitul listei. Sper că n-am ratat, l-am ratat pe Mircea Purcar, cu scuze Mircea, realitățile lui de copil de 12 ani, familia, cea mai frumoasă realitate. Și pe cele două Paule, așteptările legate de cum aruncăm gunoaiele și realitatea cu textul deșeurile afectează ecosistemele și sănătatea noastră. Okay. Mihaela, ești? Așteptări versus realitate. Iarna în Chișinău nu mi-a apărut încă în lista în sala de așteptare. Alina, dragă. Așa. Bun. Și sper să nu o fi sărit pe Anisia. Ba, o sărisem. Așteptările legate de cum arată un sit în natură ca destinație turistică și care este realitatea, cu textul: când mergi la munte, la un lac, te aștepți să fie ca în povești. Dar, din păcate, realitatea este alta. Noi distrugem comorile țării prin poluare și aici chiar că s-a terminat. Acum pot să opresc partajarea de ecran. Doamna Mureșan este pe speaker la mine pe telefon, că i-a picat netul și să zică câteva cuvinte, după aia reiau eu. Sper să o auziți. Puteți vorbi, doamna. Bună ziua! Bună ziua, oare mă aude lumea? Îmi cer Mihaela. Să știți că a fost așa o zi oarecum nefastă, dar cred că vestea bună este că Ovidiu este alături de dumneavoastră în continuare. Ambii mei copii au început școala internațională Cambridge și au plecat cu iPad-urile familiei la școală. Soțul a luat laptopul la servici și eu am venit într-un loc foarte apropiat de casă, la mătușa mea. Aici a picat netul la laptopul la care trebuia să lucrez. Colegul nostru, Paul Boca, este într-un alt colț al Clujului, nu are deloc curent și m-a sunat la ora 11 să-mi spună că dacă îi revine curentul, se va conecta. Eu m-am gândit că, dat fiind faptul că am reușit să mai intru o dată, am văzut share screen-ul cu o temă și auzeam că spunea cineva eventual să mai vedem dacă Mihaela a reușit să se conecteze, după care iar a aplicat netul. Așa că m-am gândit și dacă doamna profesoară Monica Onojescu îmi dă permisiunea, am să o întreb pe dânsa: doamna profesoară Onojescu, îmi dați voie eventual câteva minute să spun câteva lucruri transmise și de Paul Boca și de mine legat de textele pentru blog, după care să îi dau cuvântul lui Ovidiu și eventual să rămână el pentru partea de blog și fotografie. Ce părere aveți, doamna profesoară Onojescu? Mihaela, dacă vrei, haide până la mine, că doar ești aproape. Da, aș putea să fac asta. E o idee foarte bună. Haide că îți las poarta deschisă și ușa deschisă. Vin acum. În 5 minute la dumneavoastră, de pe strada Brașov. Bine. Da? Intru și bine. Bine? Da, bine, corect. Bine. Deci ne revedem imediat. V-am pupat pe toată lumea și ne revedem. Avem podeaua, momentan. Așa.
Până revine doamna Mureșan, era ieri un flăcău, un stimabil domn, care m-a întrebat ceva și a rămas întrebarea lui în aer. Mai știe cine a întrebat și ce a întrebat? Că era cineva care întreba ce se mișcă în spatele meu și apar oameni negri pe aici. Da, așa e. Da, ăla era Rari Drăcșineanu. Ok. Ar trebui teoretic să fac așa să se vadă, sau în genul ăsta. Aplicația Zoom ne dă voie să folosim fundaluri virtuale și ăsta e fundal ce se mișcă acum în spatele meu. A pus filmat de mine în Haifa, respectiv în Israel, timp de, nu știu, cred că era o oră și ceva aproape. Se vede soarele cum apune destul de brusc. Și tot ce vedeați voi prin cadru sunt oameni care, din nefericire, mi-apăreau mie în apus și le ziceam, dădeți-vă la o parte că Ovidiu filmează. Aia era singura chestie unde vedeți oameni care se mișcă și se leagă un pic de realitate pentru că, practic, eu acum manipulez timpul arătându-vă un proces de 2 ore în, cred că, nu știu cât are, 30 de secunde. Asta e un fel de realitate în care, practic, tu manipulezi ceva care e real, dar îl faci să se întâmple mult mai încet sau mult mai repede decât ar fi în mod normal. Te pune greu fundal pe Zoom? Ce anume? Te pune greu fundal pe Zoom? Nu, e la setări. Pur și simplu la virtual background și îți alegi ce fundal vrei, ori video, ori poză. Da. Și eu îl țin pe ăsta pentru că mi-a zis doamna profesoară ieri să pun ceva apus și mi-am adus aminte că am și filmarea asta făcută în Haifa. Legat de realitatea voastră pe care ați făcut-o, e foarte interesant să văd că, spre deosebire de mine, voi încă sunteți în realitatea reală și vă bucurați de ea în toate modurile în care se poate bucura cineva de realitate. Eu sunt eu îi zic realitate mixtă pentru că le combin pe toate sau trebuie să le studiez pe toate prin ceea ce fac și învăț. Dar e foarte fain să văd că în lumea asta foarte tehnologizată, voi, ca și grup heterogen, încă sunteți într-o realitate de care vă bucurați fără a beneficia de tehnologie, adică fără să vă afundați prea multe tehnologie, că până la urmă și ce ați făcut acum avea nevoie de tehnologie. Eu sunt foarte curios cei care au scris despre filtrele de Instagram, filtrele de Facebook. Nu le folosiți sau dacă le folosiți, vă dați seama de ce le folosiți sau după ce le-ați folosit, regretați că le-ați folosit? Că nu cred că nimeni de aici n-a folosit odată un filtru de Instagram sau de Facebook sau de Snapchat. Eu n-am folosit. De ce? Nu știu, sincer nu știu să le folosesc. Alții care le-au folosit... Sunt foarte onest, adică ce spun acum sunt foarte onest. Nu știu, Instagram n-am, spre exemplu. Ca să spui virtual background straight green screen, că eu mi-am pus acum și, uite, îmi intră în corp. Sau, da. Hop! Întrebam, Rareș, cei care folosesc filtrele de Facebook, Instagram sau Snapchat, dacă le folosiți, de ce și ce simțiți în momentul în care le folosiți? Puteți să ridicați, dacă vreți, mânuțele alea virtuale și să vă dăm accesul la cuvânt. Adică chiar ați scris despre asta, pregătiți-vă să și vorbiți atunci. Văd vreo mânuță pe sus? Eu nu mușc. Da, e așa o chestie despre care nu vorbim, că știți, e prea privat să spunem de ce folosim noi filtrele alea pe fotografii. Păi, uite, eu știu de ce le Denis Teodorescu a ridicat o mânuță. Denis, poți să și spargi gheața în discuție. Mulțumim frumos. Le folosești și de ce? Deschide microfonul. Așa, drăguțule. Denis, ți-l deschid. E bine așa, bine. Eu de obicei folosesc filtrele ca să mi-acopăr cosile de pe față, cam pe aici. Ok. Deci pentru un rol estetic, adică vrei să-ți acoperi ceva imperfecțiuni pe care le ai din pricina vârstei. Da. Okay. Am văzut o mână la Alexia Ciobănuc sau mi se pare? N-am ridicat mâna, dar pot să zic dacă trebuie. Nu trebuie, doar dacă vrei. Dacă bine, nu te simți confortabil, nu-i musai. Nu, atunci pot să zic. Eu folosesc destul de... Nu prea folosesc filtrele pentru că nu prea merg din moment ce am breton. Persoane cu breton au
o mică problemă, pentru că majoritatea filtrelor au sprâncene să ți le facă mai frumoase, mai nu știu ce, și la mine nu prea funcționează, deci nu le prea folosesc, dar în rest când mă plictisesc sau vreau să încerc să fac ceva mai haios, mai așa, le mai folosesc din când în când. Deci mai degrabă rol umoristic și ludic decât orice altceva. Da. Așa, deci poți să te joci și cu ele. Da. Altă opinie? Mai vedem vreo mânuță în aer? Da, Mircea Purcar, poftim. Așa. Eu le folosesc, dar nu fac poza. Nu mai le testez pentru amuzament. Adică doar la modul live, fără să apeși efectiv pe buton ca să se... Da, nu apăs. Ok. Doar pentru amuzament. Andrada? Deschidem și microfonul, Andrada Trempe. Așa. Eu, spre exemplu, folosesc filtre de culoare. Adică dacă văd un apus, mai modific culoarea norilor, să îi dau puțin viață, cum s-ar spune. Să-i dau vitalitate. Și după aia, când îl pui pe cont, toată lumea dă 1000 de like-uri, nu-i așa? Hai, mamă, ce apus! Din păcate, aceste fotografii nu obțin foarte multe like-uri. Dar eu mi imaginam invers, ca să vezi ce chestie. Uite, Nicol Șchiopu a ridicat și ea mânuța. Ia spune, Nicol, dar să deschizi și microfonul, te rog. Eu de obicei folosesc filtre ca să mă prostesc, pentru că chiar dacă îmi plac sau așa, mai mult mă prostesc în poze și le trimit prietenilor ca să ne amuzăm toți și ei le trimit înapoi cu alte filtre și ne amuzăm pe chestia asta. Ok, definește să mă prostesc. Adică ne strâmbăm în poze cu toate efectele. Chiar dacă efectele sunt făcute ca să ne înfrumusețeze, cum am spune noi ne prostim, ne arătăm limba, ne ciufolim părul, facem ochii mari. Am înțeles. Deci, de fapt, vă jucați cu imaginea, o deturnați de la sensul ei real, să înțeleg. Da. Acum o să ne explici, cred că domnul Duță, de ce se întâmplă așa, cheia asta. Până să explic, doamna Mureșan este disponibilă să-și continue ideea. Bună ziua și prin excepțională amabilitate a doamnei profesoare Monica Onojescu și strălucita idee, pentru că nici prin cap nu mi-a trecut că pot să vin atât de repede aici, îi mulțumesc. Oare e ok, mă vedeți, așa-i? Da, perfect. Da. Vreau să vă spun că, din păcate, colegul nostru, Paul Boca, este în alt colț al Clujului cu pană de curent, nu cred că se poate loga. Mesajul lui Paul pentru dumneavoastră este următorul. Să continuați ideea blogului și să marșați pe câteva lucruri esențiale. Primul este acela că într-un blog, un text mediatic sau orice tip de text scris trebuie scris cu un anume scop. Și orice text scris și tastat, așa, și postat pe blog, nu trebuie postat doar pentru a umple spațiul de scriere al blogului. Asta în general vă spun, nu ca un feedback la scrierile voastre, nici de cum. Asta înseamnă că orice mesaj scris pe blog, orice text concret, trebuie să-și aibă un rol extrem de bine conturat. De asemenea, într-un blog, și aici ne va ajuta foarte mult Ovidiu, trebuie să înțelegem faptul că toate elementele multimedia trebuie să se îmbine la nivel complementar. Asta înseamnă că dacă se postează un mesaj scris, un text scris, alături de o fotografie, ar fi ideal ca fotografia să preia o informație complementară, nu să dubleze acea informație. Deci totul ar trebui să fie acolo postat și gândit astfel încât imaginea să completeze textul și chiar și anumite filmări, dacă este cazul. Și aici, la partea de imagine și de foto, Ovidiu ne poate ajuta. La partea de text, aș putea să vă spun faptul că primul mesaj la care ne putem gândi este acela că
orice text pe care îl scrieți, în mod clar trebuie să aibă un scop, așa cum se întâmplă de obicei. Și, în general, să încercați, atunci când postați un text scris, să vă gândiți, în primul rând, la scopul scriturii, de ce doriți să scrieți și să postați acel text. Nu să postați un text avut, să zicem, scris în alt scop, doar pentru a încărca spațiul acela de postare. Nu știu dacă doriți să mă întrebați ceva sau poate nu am făcut suficient înțeleasă sau dacă doamna profesoară Monica Onojescu, care dânsa este aici, a ieșit din raza dumneavoastră vizuală să-mi ofere mie locul, dorește să adauge ceva? De la început erau bloguri cu un anume scop. Adică ele aveau o temă. Era Nemaipomenitele călătorii pe blogul Balauri. Și atunci materialele care s-au adunat în funcție de scop și în virtutea scopului pe care l-au avut. Deci ele sunt mai degrabă niște bloguri tematice. Corect, da, am văzut. Temă impusă. Deci temă impusă. Ei n-au avut voie să-și aleagă tema. Și-au ales doar titlul, și-au ales sigla, și-au ales organizarea, cam atât și-au ales ei, jurnalul, și de la voi aștepta, cam asta era ideea, ca să le arătați unde, poate concret. Eu aș spune așa, eu aș spune așa, nu ar trebui să schimbăm scopul în care, pentru care au fost scrise și nici scriturile. Am înțeles că aici există cuvântul impus, care automat, poate că în mintea elevilor generează cumva o anumită reținere. Și atunci părerea mea, este doar o părere, haideți să încercăm să le dăm oarecum undă verde elevilor la partea vizuală. Deci cumva dacă ar dori să completeze anumite părți scrise cu fotografii, de ce nu? Sau cu mici filmulețe, asta ne va spune Ovidiu. Poate că aici va fi elementul, chiar nișa, unde ei se vor simți siguri pe ei și vor putea să fie creativi. Eu mă tot gândesc, dacă luați un exemplu. Haideți să luăm un exemplu și să ne dea cineva un share screen, dacă se poate. Un exemplu concret. Delia, dai tu un share și deschizi un blog? Ok. Spuneți-mi, numai o picuță, o să dau un share screen deschis imediat, da? Câteva secunde. Intri în Lecturiada, la DigiPortofolii. Da, știu unde, pentru că eu am făcut și tutorialul pentru copii de navigare prin site. Mai aveți puțină răbdare, încarcă încă. Așa, și abia după ce sunt sigură că încarcă o să și proiectez pagina ca să fiu sigură că sunt unde trebuie să fiu. Ok. Cred că acum va fi bine, drept care poate pleca share screen-ul. Hai să partajăm. Și să-mi spuneți, cred că se vede și la voi. Da. Aici sunt cele 7 colecții, le-am văzut. în formă de blog sau pe atât postate. Da. Na. Alegeți voi unul pe care să-l deschidem. Suntem în 3, luăm pe al 3-lea. De sus în jos sau de jos în sus? Și de la stânga la dreapta sau de la dreapta la stânga? Hai să ne jucăm frumos, ca la școală. Deci, de jos în sus, de la stânga la dreapta. 1, 2, 3. Da? Așa. Numai un picuț, o să dureze un pic ușor să se încarce toată povestea. Și va trebui întotdeauna de pe linkul albastru se intră în bloguri Balaurii copiilor. Fiecare blog e accesibil, are o fotografie de șapou urmată de un text de prezentare și apoi și de linkul către blog. Acesta este blogul celor de la Sibiu, Cetatea Lecturii.
Și spuneți-mi voi cum să vă ajut în navigare sau ce să fac ca să vă puteți uita peste el. Vreți să-i navigăm puțin taburile sau? Un tab de texte, de postări. Așa, hai să zicem jurnalul. Cred că ăsta va fi un tab multimodal. Bănuiala mea așa este din câte țin minte. Da, tot jurnalul este construit așa. Să încerc să văd la țesătorii de povești sau la evenimente, respectiv recenzii, să văd dacă este de... Așa. Da, ci că până și eu am o conexiune de internet un pic instabilă. De-aia defila un picuț greu. Să vedem. De exemplu, poveștile instrumentelor muzicale. M-a atras desenul și am să încerc să deschid acesta. Vi-l și las câteva secunde ca să-l vedeți. Să zicem o poveste de aici. Și până vă uitați puțin la ea, profit și eu să-mi trag cablul cel mare, cablul de... Mie îmi place foarte mult faptul că este o scritură dinamică. Să știți că vocile textuale pentru mine sunt o marcă existente într-un asemenea text, sunt o marcă a faptului că scritura în sine este însuflețită și că tehnicile narrative sunt respectate, ceea ce este bine. Ovidiu, vrei să spui ceva legat de imagine? Nu, la imagine e ok. Da. Mă uit mai degrabă la aranjare și la cum se poate consuma textul. Bănuiesc că ilustrațiile sunt căutate pe internet. Întrebare pentru Ela, că ea coordonează, Ela Ciobănu coordonează cercul. Da, pentru materialul acesta sunt ilustrații luate de pe internet. În alte situații sunt ilustrații personale, desenele copiilor. Uite, Ela, cred că ar fi mai bine să ne spui tu în ce tab, de exemplu, să deschidem, ce să mai deschidem de pe blogul vostru, pentru că tu îl cunoști cel mai bine. Cred că putem merge pe Digitaliada, de exemplu, sau pe evenimente. Okay. Pe partea cu Digitaliada, noi acolo am inclus proiectele noastre digitale, filmulețe, despre ce a realizat aici, poate să vă spună Sebi Kaminski, el este autorul site-ului. Și materialele sunt, de exemplu aici la Digitaliada, sunt realizate de copii în diverse aplicații. Aici digitale. Am recunoscut una de care mă tot întrebați voi una alta prin feedback-urile zilnice. Ăsta, de exemplu, este un Canva făcut de copii. Da, este un Canva, într-adevăr. Așa, și hai să-l auzim puțin pe Sebi povestind despre blogul pe care l-ați creat. Da, să spună ce aplicație a folosit pentru filmulețe, pentru site. O să las filmulețul, bănuiesc că e fără sonor? Da, e fără sonor. Ok, bun. Și atunci Sebi poate vorbi în timpul ăsta. Hărnicuțul tânăr domn Kaminski nu e cu noi? Ba da, este. Asta e... Știu unde e sursa poveștii. Da. Este proiectul din Artul de-a 5-a cu școala zânelor și noi am inventat și zâni. Da, și noi avem niște unele postate pe consilierul de lectură. Da, le-am văzut. Aici sunt desenele copiilor și textele sunt ale copiilor. E foarte interesant, foarte original. Mulțumim. Sebi? Sebi, ne-auzi? Da. Așa, spune-ne o poveste de blog. Cum ai ajuns să-l faci? În ce l-ai făcut? De ce ai ales așa? Deci site-ul a apărut din dorința de a ne presta activitatea într-un mod organizat și, bineînțeles, pentru a participa cu el la lecturiada elevilor.
La început, în cadrul întâlnirilor online, am discutat despre formatul proiectului nostru, blog sau site, analizând avantajele și dezavantajele fiecărei opțiuni. Pentru că am cunoștințe despre utilizarea platformei WordPress, am făcut un demo pe care l-am prezentat la următoarea întâlnire, ideea mea fiind agreată de colegi și, bineînțeles, validată de doamna profesoară. Dar nu ți se pare puțin complicat să lucrezi în WordPress? Eu, de exemplu, pentru că eram în criza de timp, iar copiii mei încă nu știau foarte bine să organizeze, aveam vreo nu știu câți mega de material de la ei, 3 foldere imense și câteva zile la dispoziție să le pun cap la coadă și când am deschis WordPress-ul mi-am prins urechile în el și am optat pentru Simple Site pentru că mi s-a părut prea complicat. Cum ți se pare WordPress-ul ăsta? Eu recunosc că am luat niște cursuri specializate pe WordPress, dar trebuie să te prinzi. La început e greu, iar după aia nu. După ce știi pe unde trebuie să lucrezi, nu este greu. Este într-adevăr mult și îți ia mult timp, dar mie îmi place să lucrez. Și în cât timp ai făcut tu site-ul ăsta? În cât timp le-ai adunat, le-ai compilat pe toate? Foarte mult timp. Deci o poveste de o lună, de 2 luni, de 3 luni. Când a luat ființă? A fost început de... Mai, eu cred că prin lună. Da. În mai am început noi să lucrăm. Da, cred că prima întâlnire a fost... În 6 mai undeva. Da. Deci de 5 luni sau... Oho, e ceva vreme. Da. Și care au fost cele mai mari dificultăți ale tale în timp ce lucrai la asta? Nu cred că am întâmpinat dificultăți. Nici, să zicem, lucruri care te frustrează pentru că nu sunt sub controlul tău sau nu depind de tine sau te simți cu mâinile legate că nu poți să faci aia sau aia sau aia? Nu. Păi așa, felicitări! Înseamnă că ați colaborat perfect, toată lumea ți-a trimis materialele la timp. Da. Noi am fost o echipă de 9 persoane, ne-am ocupat de acest site cu materiale. Fiecare a avut sarcini stabilite, ce să redacteze, cum să asamblăm informațiile. O poți intra, Delia, dacă vrei, un pic pe tabul cu recenzii, că iar mi se pare acolo o idee foarte bună a lui Sebi. Sunt postate recenzii ale cărților citite de copii, fie că sunt recomandate de mine sau, de exemplu, analizate în cadrul atelierilor de lectură. Ce îmi place în momentul în care se deschide, poți alegi să deschizi o carte, uite, Val și Cetatea Sufletelor, care nu ne-a plăcut foarte mult. Nu știu dacă i-a făcut Sebi, le face și nu, aici nu văd. La celelalte cărți, în momentul în care se deschide această prezentare, există și un link de pe autor. Aici văd că nu a reușit să-i facă un link. Nu că nu am reușit, dar nu este. Nu există. Nu este? Hai să luăm atunci. Hai să încercăm una la sigur. Ia Micul Prinț. Am găsit fotul de stele între timp. Nu, cred că la Micul Prinț, pentru că Micul Prinț este, că am și eu. Imediat. Să știți că depind și eu de internet și cu toate că am pus cablul cel mare și gros, ăla care mă asigură că nu mai pică, dacă e doar fluctuație, nu există niciodată garanții că netul va ține cât vrem noi. Da, deci linkul de autor, despre acesta era vorba, să afli mai multe despre autor. Povestește tu, Sebi, ce-i cu linkul. Am avut o idee de la fiecare link, la fiecare autor să îi punem, practic să-i dăm un link, ca atunci când dăm click pe numele autorului acolo în acea parte, el să ne ducă în Wikipedia pentru a afla mai multe despre autori. Bravo! E o idee bună. Excelent, într-adevăr. Da. Și tot blogul este extrem de animat și colorat la modul metaforic, mă gândesc. Și acum voiam să îl întrebăm pe Ovidiu în ce măsură vi s-ar părea o idee bună, de pildă, ca la recenziile de carte. Există acolo fotografia cărții, sigur că este până la urmă un semn iconic, nu? Care duce înspre recunoașterea
autorului și a cărții în sine, dar în ce măsură s-ar putea complementa totul cu încă o fotografie sau un desen realizat de elev care să sugereze întru totul ceea ce se întâmplă în carte sau mesajul transmis de recenzia cărții. Ce părere ai, Ovidiu? În mod normal, la postări de tip recenzie, cel puțin semestru pe care l-am avut noi la facultate, studenții au făcut și recenzii de film, de serial sau de carte și eu i-am rugat în mod special ca pe lângă fotografia de feature, că așa se numește fotografie pe care o vedeți acum, respectiv e prima poză pe care o vezi când deschizi postarea, să mai adauge fotografii, respectiv capturi de ecran sau iconițe din materialul pe care îl recenzează, respectiv carte, serial, film, pentru că e mai ușor să parcurgi textul, pentru că îi dai rupturi de respiro. Respectiv, dacă aveți o recenzie de o pagină, o fotografie între două paragrafe lasă pe cititor să-și mai prindă respirația un pic, pentru că poate citește cu prea mult avânt și nu reușește să se bucure de text. În cazul studenților sau în cazul recenziilor de la o anumită vârstă încolo, sunt mai lungi, mai complexe și atunci chiar se recomandă. Dar în cazul vostru ar fi chiar foarte fain să mai puneți, dacă nu copertă de carte, ceva care e schițat de voi, care vă duce cu gândul la cartea respectivă. Adică nu doar musai să vă bazați pe faptul că o carte are o copertă, o carte poate să aibă mult mai multe aspecte. Poate să aibă și cotorul, poate să aibă și pagina interioară și de acolo să vă alegeți o bucată vizuală care să vă transpună în poveste. Și aici ar interveni mai multă creativitate și poate că elevii cumva s-ar simți eliberați și liberi să-și, să se regăsească cumva mai mult decât în scrierea recenziei, care uneori poate fi impusă, deși eu văd că sunt foarte fain scrise. Și... Dacă îmi permiteți, apropo de creativitate, anul acesta am exersat cu ei pentru prima dată, fiindcă ne-a obligat pandemia, carantina, să facem o recenzie dramatizată. Adică o interpretare a ideii cărții, dar cumva în două roluri, să zicem, să creăm două roluri și să facem un filmuleț, pentru că altfel noi voiam să facem un book trailer. Nu s-a putut. În martie deja eram în carantină și atunci s-au întâlnit doar două fetițe și împreună au făcut recenzia dramatizată pentru o carte. Nu o pui puțin, Marcela. Delia poate să o pună dacă intră pe Digitaliada. Ok. E cartea lui Nina Casianu? Nu, acela este un videopoem. Mă refer la acesta cu Andy Landy, Călătoria lui Vlad, pe celălalt. Okay, deja se vede că sunt două roluri. Sunt zienele, Mărunțica și Iana. Noi avem un book trailer fain singur pe lume. Noi n-am mai reușit să facem, pentru că... La noi a muncit toată familia Hotăranu de la mic la mare, inclusiv cățelușa, pe care o cheamă Bri. Ia să vedem fetele cum au perceput pe Andy Landy. O să încerc să dau sonorul la maximum, dar nu garantez prea multe din partea lui Nenea Zoom. Vedem acum. Se aude la dumneavoastră, că noi n-auzim. Nu, și am senzația că nu o încarcă... Ba da, în sfârșit. Da, știu că merge mai greu într-adevăr pe Zoom, dar oricum copiii pot să urmărească după pe site. Da, o să intru după aia să mă uit. Merge la propriu frame by frame. Da. Bun, în cazul ăsta, cred că ar trebui să-l opresc. Mă uit cel puțin după să-mi dau seama, mai ales pe partea de video. Și atunci o să-l opresc, da? Fără supărare că asta e. Astăzi nu te arată pe niciun internetul.
Da. Haideți puțin să ne uităm și pe blogul elevilor de la Liceul Ioanit, pentru că ei sunt foarte mulți și am observat că au multe premii, dacă se poate. E ok? Da, e ok. Sunt, ca să zic așa, doar suntem foarte mulți. În realitate suntem foarte mici, pentru că toți ioanizii sunt clasa a 5-a. Și... Da, pentru că sunteți de la școala gimnazială, nu de la liceul propriu-zis. Da. Doamna Suntem pitici de adevăratele. În sensul că noi avem foarte mult de crescut și cred că... Și noi suntem a 5-a, Delia. Și cred că îi face să-și dea seama puțin ceea ce au trăit zilele astea pe la lecturiadă copiii, cred că îi face să-și dea seama un picuț de care e ritmul adevărat al creșterii, pentru că pot să se raporteze la alți copii, la abilitățile lor de povestitor, să-și ia exemple, să-și pună semne de exclamare acolo unde văd idei interesante și să le țină minte. Și cu scuze, eu începusem aseară deja să rearanjez conținutul, nu mă așteptam că va fi prezentat, iertare. Am început să umblu pentru că vreau să creez un tab nou în care să introducem materialele lor de la lecturiadă de acum. Mie să știi că, Delia, mi-a plăcut de când am văzut zilele trecute imaginea aceasta pe blog, cu îmblânzitorii de zmeie și cu imaginea aceasta are un pic de poveste. Emblema școlii noastre este chiar un zmeu cu un blazon proiectat pe un fundal de nori și se și vede aici sus în colț și asta am preluat-o. Și era vorba de călătorii pe blogul Balaur, nemaipomenitele călătorii pe Balaur și când m-am gândit, zic, Doamne, dar ce de cititori sunt aici la lecturiadă. Și a întrebat pe copii, măi, dar noi pe ce om călătorii? Că noi nu avem pe ce călătorii, noi nu avem balauri, cu ce ne ducem noi? Și atunci nu știu cine a trântit așa într-o pauză de asta a orelor noastre online, da, ce, zburăm cu zmeul școlii. Da, corect. Putem zbura cu zmeul școlii. Da, dar poza aceea cu umbrele acolo a venit ideea. Poza aceea cu umbrele copiilor care aleargă cu zmeul în mână, aceasta nu este emblema, nu face parte din imaginea școlii. Voi ați găsit? Nu, e căutată în stocurile gratuite, pentru că și aici trebuie făcută o mențiune, cei mari știu, cei mici știu mai puțin, că se cuvine ca o imagine când nu e la liber să sapi după drepturile de autor și să îi le acorzi cui trebuie să îi le acorzi. De-aia o imagine nu se caută pur și simplu pe net, dau pe Google după zmeie, nu. Ci folosim site-uri care sunt stocuri pentru așa ceva, de tipul Pixabay. Da. Confirm. Sau altele de felul acesta, unde sunt puse la dispoziție și nu mai trebuie să ne chinuim să contactăm autorul ca să cerem drepturile de autor și să ne lase să o folosim. Da? Nu mai trebuie să punem întrebări. Aceasta este o poză foarte creativă. E preluată. Da. E preluată, toate fotografiile dinăuntru sunt din activități și singura efectiv creată este logo-ul care este făcut în Canva, atât. Deci este singura creată. Restul am căutat să fie documentate, să fie realitățile noastre, deci sunt fotografii din școală, din perioada offline și din perioada online. Și sunt aici și puse toate evenimentele și la un moment dat sunt și link-urile, din cauza că aveam conținut prestabilit, adică jurnalul de bord. Organizarea, din păcate, e mai mult în text decât în imagine față de cum ne-ar fi plăcut și realitatea este că trebuie să-i mai aștept pe copii să mai crească un pic, să-i mai învețe Carmen, colega mea de informatică, una alta și să le trec lor cuvântul, să ajungă ei cei care să posteze. Filmările sunt ale lor, sunt din perioada în care făceau școlarizare online
și de 23 aprilie, de cel mai mare cerc de lectură din pandemie, fiecare a venit cu filmare la câte un personaj pe care crede că poate să-l folosească drept sursă, inspirație, pentru vremuri de răstriște, să-și ia curajul de la acel personaj și să meargă un picuț mai departe. Poate că ne ajută puțin, Ovidiu, cu mici sfaturi legate de fotografie, pentru că e foarte fain și foarte... Dar știu că e mult de lucru încă pe el și chiar mi-ar prinde genul ăla de feedback constructiv care să-mi spună punctual ce avem de făcut. Nu e mult de lucru, doar legându-mă de ceea ce ai spus și tu, Delia, cum că ar curge foarte mult text în raport cu fotografia. Mă gândeam acum în ce măsură Ovidiu ne poate da o idee sau vă poate da o idee cum să faceți să mai spargeți din monotonia aceasta a textului, dar nu numai așa că să se introducă fotografii. Ovidiu, poate ai tu o idee concretă despre anumite fotografii tematice sau ce părere ai tu? Ceva să le stimuleze chiar și elevilor cu vârstă mai mică, dorința asta de a face poze, de a face fotografii cu telefonul mobil și de a le posta acolo pe blog. Ce părere ai, Ovidiu? La mine, adică fotografia în principiu nu înseamnă doar faptul că faci fotografie. Fotografia poate să fie și o creație vizuală de la zero sau din elemente existente. Dacă tot ați zis de Pixabay, acolo pe lângă fotografii stock pe care le găsiți, dacă sunteți dumneavoastră și copii răbdători, găsiți și elemente vizuale care nu sunt fotografii, mai degrabă simboluri, emoji-uri și construcții digitale pe care le puteți manipula sau le puteți aranja una lângă alta pentru a vă da, dacă puteți da scroll un pic sus la partea de logo. Numai o secundă, atunci trebuie să-l deschid din nou logo-ul. Doar să se vadă un pic. Așa. Ăsta este creat, de fapt, ca să rămână ca emblemă. La asta mă refer, că teoretic eu fiind și la bază sau din anul întâi de facultate și editor foto, făcând chestii de genul, adică să iau imagini disparate și să le dau un sens unitar, teoretic logo-ul de aici e făcut nu din fotografii, ci din elemente care puse cap la cap reprezintă ceva. Aureola sus, zmeu, bannerul, textul, liniuțele, cărțile, toate puse cap la cap înseamnă ceva unitar. Separat poate înseamnă prea puțin. Și la asta mă refer, dacă elevii nu au posibilitatea creativă sau nu au în jurul lor atâtea elemente interesante să le fotografieze, să aibă imaginație să le caute și să le adune cap la cap, ca și cum ai face matematică vizuală. Dacă două cărți puse în stânga, două puse în dreapta reprezintă un raft de cărți, un glazon cu un zmeu îmi dă un logo, asta înseamnă că tu deja creezi ceva care n-a fost vreodată, nu o să mai fie încă o dată la fel, pentru că fiecare își va pune minte la contribuție pentru o altfel de aranjare, o altfel de coloristică, poate cărțile sunt mai mari, poate sunt colorizate, de exemplu, acum astea sunt toate în culori, poate cineva le face alb-negru, să reprezinte faptul că viața fără cărți e monotonă. Aspectul ăsta este foarte ușor de făcut pentru generația lor, pentru că au atâtea aplicații pe telefon, atâtea aplicații pe tablete sau pe laptop, nu musai cele profesioniste, ci efectiv și site-uri care fac asta, care să le permită să-și dea drumul la imaginație fără să folosească musai camera foto. Și mai degrabă să se gândească la elemente pe care ei le consideră, respectiv ei tot folosesc filtre, stickere și emoji-uri în conversațiile lor, cum ar fi să se gândească la o conversație la care acele emoji-uri pe care unii le blamează că strică limbajul uman și ne simplifică, ele să fie mai degrabă un substrat care adaugă la emoție. Adică una este să zici că eu zâmbesc din tot sufletul și alta să pună un copil, după frază eu zâmbesc din tot sufletul, să pună un emoji cu cel care zâmbește și aproape dă în plâns da, sau așa, în emoji-urile, cum are domnișoara Ariana, dacă văd. Da, își are propria filmare din cauza de GPDR, cu toate că are semnate acordurile de părinți și toate cele. Ei învață câte ceva despre politica GPDR-ului și noi suntem cam zgârciți cu a ne arăta fețele pe internet.
am învățat de vreme că nu e chiar cea mai sănătoasă treabă și trebuie să fim discreți și atunci de obicei copiii se și filmează, au învățat să-și facă trailerele cu Voki sau cu aplicațiile de pe telefoanele mobile, astfel încât de fapt este un voice-over. O să dau drumul puțin, nu știu dacă se va auzi bine. Ca și reprezentanta generației Z, consider că avem o mare libertate de exprimare și avem acces la o mulțime de informații. Mă văd o persoană normală pentru această generație, deoarece generația Z este cea mai liberă existentă deocamdată după mine. Cred că persoanele din generația Z au mai mult acces la internet, informații care pot fi folosite pentru studii sau la relaxarea noastră. Avem mai mult acces comparativ cu părinții noștri, deoarece aveau acces numai la o oră sau două de televizor pe zi, să nu mai zicem de un telefon. Mama nu a avut un telefon până la vârsta de 18 ani. Deci ne putem considera norocoși. Nu pot imagina zilele de astăzi fără tehnologie. Partea mea preferată din poveste a fost când Iosdanul și Valiuța se băteau cu perne și își făceau de cap în camera mea de hotel. Da. Asta este Ariana, care este și alături de noi online, dar copiii folosesc și alte aplicații de filmare sau își montează filmările singuri, cum este, de exemplu, cazul Mariei. Numele meu este Maria și sunt genul de persoană care atunci când merge în nou, imitează muzeele și citește fiecare cuvânt despre fiecare. Evident, prinde scrierile scurte oferite de muzeu. Foarte fain. Da, foarte fain, într-adevăr. Deja e la următorul nivel în care pune cartonașe de separare a ideilor. Practic, în loc să zică ea despre ce vrea să zică înainte, pune un cartonaș ca să rezume ideea pe care o va spune. Foarte fain. Sincer, cel mai mult mi-a plăcut și mi s-a părut cea mai interesantă partea despre cărți, pe care aș vrea să întitlez cărțile. Da, asta e o abordare foarte faină. Deja Maria e la un nivel în care se poate bate în principii cu studenții. Felicitări! Excelent! La asta tind să vă recomand. Dacă GDPR-ul, dacă vârsta, dacă elementele tehnologice, respectiv poate nu aveți telefon performant în cameră sau efectiv locul în care stați nu este atât de colorat, asta înseamnă că internetul cu site-urile gratuite de tip Pixabay, încercați să vă găsiți elemente care separat înseamnă puțin și adunat înseamnă enorm de mult. Respectiv, eu aș chiar merge pe o provocare de echipă, dacă doriți, că așa individual la vârsta voastră încă este mai mult de lucru, dar ca echipă mă gândesc că are și ceva fain. Mereu să gândiți și, nu știu dacă am la îndemână, ar trebui să caut. Există un domn ilustrator, stați să și caut și după aia dau eu share screen să pot să vă arăt exact ideea. Există un domn ilustrator care s-a chinuit 365 de zile într-un an să facă în fiecare zi câte o ilustrație a cuvintelor ilustrate prin imagini, respectiv images, words. Și acum să vedem dacă găsesc. Da, ok. O să dau share screen, pot să dau. Da, am oprit eu de la mine. Și acum, așa. Și acesta este ecran. Ce am dat aici? Cred că ăsta. Se vede? Da, vedem. Ok. Am dat pur și simplu pe Google, a trebuit teoretic să găsesc efectiv postarea originală, dar să dau random pe ea. Este un domn care a făcut timp de un an acest tip de ilustrații, cuvinte adică ca și imagini. Assassin's Creed? Nu, ce am dat? Că am mai multe, eu am 3 ecrane și nu-mi dau seama pe care am dat. E cel cu fundalul cu Valhalla și o excursie prin propriul calculator. Deci ăsta e cu Exit, Trump, Clock, Freedom. Asta, da, ăsta. Domnul în cauză, G. Lee, zice, e corean, asta a făcut un an de zile. A luat cuvinte și le-a transformat în imagini. Cazul cuvântului clock, cazul cuvântului exit, ideea, Van Gogh, că și-a tăiat urechiușa domnul, Dali. Iconică. Da, Dali, că avea mustața celebre.
Da, celebră. Fast food, faptul că mănânci și începi să depui grăsime pe tine și tot așa. Genul ăsta de abordare este potrivită în cazul în care chiar nu aveți telefon cu cameră foto și începeți să vă gândiți cum ar trebui anumite cuvinte să le dați un sens vizual. Uitați mai multe exemple. Ce-i tsunamiul, ce-i liftul, ce-i luna, ce mai e pe aici? Orizontul. Astfel de abordări vă ajută pe voi să... sau așa, dar asta e un pic mai complicată, deja trebuie să... Selfie-ul văd acolo. Da, selfie-ul, că e tot la modă. Da. Își face singur poză. Da. Asta ar fi o idee mai interesantă, dar nu la nivel de pistol, ci mai degrabă la nivel de luați un cuvânt, nu știu, de exemplu zâmbet și încercați în interiorul cuvântului zâmbet să puneți foarte multe texte aranjate de așa natură încât fiecare, știu că îi zice așa, word cloud. Da, un word cloud. Da, ceva în genul ăsta, dar mult mai bine, mai degrabă așa, mult mai bine structurat, adică să se vadă foarte bine, sau așa, mai degrabă așa. Faptul că e un copăcel, faptul că este o coajă de lămâie, faptul că este un autobuz, în interior să treceți cuvinte sau chiar și un text complet prin care să ilustrați cu imaginea pe care o vedeți. Și asta vă ajută foarte mult să vă degrevați de a vă gândi ce fotografie se fac. Mai degrabă o construiți de la zero, pentru că și asta, mai ales acum în epoca în care ne aflăm noi, sau cafeaua, de exemplu, în epoca în care ne aflăm acum, ne e foarte la îndemână să creăm o realitate nouă. Respectiv, această ceașcă de cafea poate există în realitate, dar noi am făcut-o să fie unică și de nerepetat prin faptul că i-am dat un sens vizual prin folosirea textului și a conturilor. Sau facem Facebook-ul, îi dăm un sens și punem ceva ce se leagă de Facebook. Ce mai avem pe aici? O harta Americii sau în cazul nostru o harta României. Un portret de persoană. Dacă vă, nu știu, luați pe Mihai Eminescu și puneți înăuntru bucăți din fiecare poezie pe care a scris-o dumnealui. Și astfel puteți face, pentru postările voastre, pentru recenziile voastre, puteți face poze de copertă sau poze care să spargă monotonia a ceea ce scrieți, respectiv să aveți bucăți de text. Ca să vă faceți o idee de de fapt, site-ul nostru de la radio, vă dau o postare random, pur și simplu. Cum spargem noi monotonia la text foarte mult. Ca doar atâta mă interesează să știți, restul le faceți foarte bine. Dar cum faceți... stai să și caut, că știu exact pe cine caut. Între timp îmi cer scuze, cu permisiunea dumneavoastră, am depășit puțin timpul, eventual puțină răbdare dacă îl mai ascultăm puțin pe Ovidiu, doar să se știe că suntem de faptul că s-a depășit timpul. Te rog, Ovidiu, continuă-ți ideea. Deci, aceasta e recenzie la un serial făcut de Netflix și persoana studentă este anul întâi, deci nu vă gândiți că a avut foarte multă experiență, dar a avut foarte multă dorință de a face. Este și un joc. I-am descrie textul și după aia am eu grijă să ți-l aranjez. Că ea, în principiu, mi l-a dat pur și simplu document, fără să se gândească la un aspect vizual coerent. Și i-am zis, hai să facem așa. I-am despărțit textul, șapou, i-am pus trailerul de serial, i-am pus coloane de text și posterul lângă și vedeți că ambele merg foarte bine împreună. Și când e vorba de personaje principale, am pus personajul cu bucată de text, personajul și bucată de text. Și ulterior o galerie foto pentru ceea ce se întâmplă în serial. Asta e abordare când aveți, v-am zis, text destul de mult și doriți ca cititorul să aibă o structură sau voi să-l ghidați înspre ceea ce să citească. Respectiv, aveți în română, chiar nu am idee cum se zice, știu că în engleză este drop cap-ul, respectiv literele mari de început foarte evidente și bazate pe cărțile vechi. Ghidează cititorul să se uite pe text și să-l urmărească fără să se încurce în foarte mult text pe metru pătrat. Respectiv, are paragrafe despărțite, are spații între paragrafe, este gândit puțin și spart între calupuri pentru a ști exact ce să caute. Mai ales gândiți-vă că acest text, și asta este foarte important să aveți în vedere pe viitor, eu acum vi-l arăt pe laptop, dar uitați-vă ce se întâmplă dacă fac așa. Vi-l arăt pe telefon.
Pe telefon deja nu mai contează aranjarea și atunci contează foarte mult să spargeți textul în bucăți, ca omul când citește să nu dea scroll peste scroll fără să aibă un element care să dea o pauză de respiro. Alminteri aș fi avut foarte mult text și toate elementele vizuale ar fi fost la început sau la final și omul nu și-ar fi dat seama unde începe o idee și unde se termină. Asta mereu să vă gândiți. Și bineînțeles, cum a zis și doamna Delia, mereu când faceți ceva și nu aveți sursa originală, treceți sursa de unde ați preluat fiecare fotografie și, în cazul de față, și autorul. Dar alminteri, toate fotografiile luate sunt cu link puse. Dacă cineva vrea să vadă de unde sunt sau ne întreabă cineva de dreptul de autor, sunt luate de aici și sunt foarte bine explicate. Mă refer la aspectul ăsta, să vă gândiți că site-urile voastre, pe cât de fain sunt făcute, mulți oameni o să le urmărească și de pe mobil sau de pe tabletă. Și atunci să vă gândiți că oricât de frumos le aranjați așa pe calculator, la un moment dat pe mobil nu o să mai aibă relevanță și trebuie să vă gândiți că trebuie să-l lăsați pe om să aibă pauză de citit sau pauză de a da scroll fără să se încurce în foarte mult text. Deci la asta să vă gândiți mereu când postați. Conținutul e foarte fain, design e foarte fain, mai ales la cel de la Sibiu. Am apreciat foarte mult, după cum se vede și la mine. Este fundal alb, totul curat. Singurele elemente mai colorate sunt logo-urile și respectiv elementele care compun un site. Dar alminteri, mereu să aveți în vedere că cu cât e mai simplu și din animație și din structură, omul se va concentra foarte tare pe conținut. Adică nu o să fie întrerupt de elemente care apar, bannere, nu știu ce, omul se va concentra pe postarea în sine. Și cam atâta. Asta e făcut tot în WordPress, ca să-i răspund domnului web designer de la Sibiu. Singura diferență între ce e aici și ce are el este că acest WordPress al nostru, fiind instalat, îmi dă permisiunea să fac mai multe. Dar alminteri, la nivel de structură, ce vede el și ce văd eu, sunt cam aceleași lucruri. Ce poate să facă el, pot să fac și eu, atâta doar că pot să mai dau câteva chestii care îl fac să fie nu blog, ci site. Dar alminteri, gândiți-vă că ce aveți dumneavoastră și pe blogul Ioani și pe celălalt se numesc site-uri. Dintr-un singur considerent, există mai mult de un autor și nu sunt doar opinii, sunt și lucruri faptice. Deci considerați mereu că aveți site-uri, nu bloguri, pentru că sunt gândite în echipă, sunt autori multipli, sunt lucruri care există și nu doar este cineva care are un gând și îl pune acolo și postează din când în când. Acelea sunt lucruri care sunt documentate, cercetate, scrise cum trebuie, verificate, cu editor și tot ce trebuie. Cam atât. Și nu uitați, metaforic vorbind, de câte ori postați ceva, indiferent că este imagine sau text, să găsiți și alte întrebuințări ale pixului de ieri. Asta înseamnă că să fiți în continuare creativi și chiar să vă depășiți limitele, să nu vă fie teamă să faceți ceva cu totul și cu totul original și nou. Felicitări! Foarte, foarte frumos! Eu să știți că în continuare sunt profund mișcată de această lecturiadă și de neobosită activitatea doamnei profesoare Monica Onojescu. Așa este. Să știți că pentru mie îmi dau lacrimile când mă gândesc că dânsa este atât de interesată de tot ceea ce înseamnă binele elevului și orientarea lui înspre tot ceea ce este nou, provocator, tehnologie. Sunt niște lucruri cu care să știți că nu ne întâlnim chiar așa de des în învățământul de stat din România. Și toți profesorii participanți la lecturiadă, eu spun că sunt niște valori care fac o meserie atât de nobilă și care, uite, că își rup din timpul lor pentru a fi alături de copii, de elevi și vă felicit, m-am emoționat. Să știți că sunteți grozavi cu toții. Și vă mulțumim pentru invitație. Doamna profesoară, aș dori să îi dau locul, că dânsa mi-a dat locul, da? Să o vedeți, să o vedeți. Ei, m-au văzut destul. La ce notă am ajuns, mai copii? 5? Îmi dați? Încheiem sesiunea. Mulțumim lui Mihaele și lui Ovidiu. Ne pare rău că nu pe Paul. Și lui îi pare rău. Și eu am avut dificultăți tehnice, dar iată că am ajuns cu bine la liman. Și noi așteptăm să-i provocați într-un proiect studenți
copii, cred că ar merge proiectul ăla. Știi, făcut oficial. Da. Proiectul vostru și... Da, ar putea fi, da. Și chiar, de ce nu? Am văzut la Timișoara o treabă foarte bună și foarte interesantă. Era o poveste, o întâlnire despre jurnalismul cultural, ceea ce voiam noi să facem anul ăsta. Dar tot un fel de jurnalism cultural am făcut altcumva. Da. Și o să explicăm noi altă dată de ce. Și eu cred că ar fi o foarte bună idee ca să fie o trupă de copii și o trupă de studenți. Ar fi extraordinar. Adică ei să-și acorde reciproc mentorat, reciproc, hai să zicem, da, nu, de la cel mare la cel mic. Nu neapărat, ci de la cel mic la cel mare, pentru că toată creativitatea vine de la mic la mare, de fapt. Și atunci să luați în considerare ideea, da? Da, sigur că da. Da, cel vă mai mare mulțumim frumos, mulțumim invitațiilor și noi noștri. mulțumim. Ovidiu, îți mulțumesc din tot sufletul. Mare drag. Mulțumim și noi. Delia, mulțumim pentru ajutor. Dragul, noi mulțumim pentru feedback-ul primit și am să închid legătura ca să putem lua pauză de prânz cu toții. Ne vedem pentru ultima sesiune și închiderea Școlii Solomonarilor de la 3:30, unde veți mai avea surprize legate de ceea ce ați făcut voi zilele astea, că s-a vorbit puțin despre, o să vină momentul să aflați ce credem și ce se întâmplă cu lucrurile pe care le-ați făcut până acum. Dar până atunci, poftă bună tuturor și pe mai târziu!